Alături de nivelul VO2 max, analiza lactatului este unul dintre cele mai folositoare teste pentru sportivii de anduranță, deoarece oferă informații precise despre rezistența la efort și instalarea oboselii musculare. Analiza lactatului permite stabilirea pragului anaerob, când în musculatură începe să se acumuleze acid lactic. În funcție de aceste date, se pot crea programe personalizate de antrenament pentru îmbunătățirea performanței. Sunt dr. Șerban Damian, nutriționist la Centrul Superfit și în acest video îți voi vorbi despre pragul lactat, ce este și cum se măsoară. Înainte de a începe, nu uita să te abonezi la canalul meu. Așadar, ce este lactatul? Lactatul se formează ca urmare a utilizării glucozei de către celulele musculare în condiții anaerobe. Cu cât fluxul de glucoză este mai ridicat în celule, cu atât mai mult crește și producția lactatului, independent de disponibilitatea oxigenului, ceea ce duce la accentuarea stresului muscular. Pragul lactat definește limita superioară a efortului fizic pe care îl poți susține în timpul activităților sportive de durată. Când îl depășești și corpul tău va trebui să se bazeze tot mai mult pe sistemul glicolitic în regim anaerob pentru a genera energie, mușchii vor începe să obosească și va trebui să încetinești. Cu cât pragul lactat este mai sus, cu atât poți face efort mai mult timp, la o intensitate ridicată, fără ca musculatura să obosească înainte să înceapă să se acumuleze lactatul. În cazul atleților bine antrenați, pragul lactat se instalează la intensități de efort de 80-90% din VO2 max, în timp ce la persoanele neantrenate acesta apare chiar la 50% din VO2 max. Cu ce te poate ajuta să-ți cunoști pragul lactat? Dacă ești sportiv de anduranță, amator sau profesionist, cunoscându-ți pragul lactat și la ce puls începe să se instaleze, știi care este nivelul tău de rezistență la efort și punctul în care începe să apară oboseala musculară. Prin antrenament, pragul lactat poate fi crescut, ceea ce înseamnă că vor crește și performanțele tale. Antrenamentele de rezistență și cele de intensitate ridicată au scopul de a accelera eliminarea lactatului pe măsură ce acesta se formează în mușchi. Tocmai aceasta este misiunea analizei lactatului, de a oferi o bază reală pentru stabilirea unor zone de antrenament corespunzătoare. Te poți antrena știind cum se comportă în mod real organismul tău la efort, nu doar pe baza pulsului. Punctul forte al analizei pragului lactat stă în compararea rezultatelor în timp. Dacă vrei să ai performanțe mai bune, analiza periodică a lactatului îți permite să vezi clar care este evoluția ta din punct de vedere al rezistenței și dacă există sau nu schimbări semnificative în urma anumitor programe de antrenament. Dar cum se face analiza lactatului? Analiza lactatului se face în timpul testului de efort, pe banda de alergare sau pe bicicletă. Viteza este crescută la fiecare 3-5 minute, iar la finalul fiecărui interval se recoltează o mostră de sânge din deget sau ureche și se analizează cu ajutorul unui dispozitiv special. Așadar, pregătește-te să transpiri. În urma testului va rezulta un grafic cu nivelul lactatului și procentul de VO2 max din care vei afla pragul lactat. Nu-ți face griji dacă numerele și graficele nu sunt punctul tău forte. Este rolul specialistului să interpreteze aceste date și să-ți explice toate detaliile. Sper că aceste informații ți-au fost de folos. Dă un like acestui video și nu uita să te abonezi la canalul meu pentru a fi la curent cu cele mai interesante subiecte din știința sportului.